Bine ați venit pe șosea! Oriunde s-ar afla clienții dumneavoastră la volan, ei trebuie să se poată baza în totalitate pe șasiu în orice situație. Amortizoarele lucrează din greu. Pentru o ținută de drum perfectă, confort ridicat și o siguranță maximă, ele mențin vitalul contact dintre roți și carosabil. Un amortizor uzat nu mai reușește asta. După fiecare denivelare, roțile încep să oscileze. Ele sar și pierd contactul cu carosabilul. Automobilul manifestă un comportament moale, instabil. Șoferul trebuie să corecteze direcția după fiecare denivelare. Asta este obositor în timp și poate prelungi semnificativ timpul de reacție. Amortizoarele cu capacitatea de amortizare redusă pot duce la defectarea bucșei. De asemenea, amortizoarele defecte accelerează uzura altor componente ale șasiului. Atrageți atenția clienților dumneavoastră asupra acestor riscuri. Amortizoarele uzate reduc durata de viață a pneurilor cu până la 20%. Cauza? Pneurile sar, pierd parțial contactul cu carosabilul și se uzează neuniform. Feriți-vă clienții de această uzură inutilă și periculoasă a pneurilor. Numai amortizoarele intacte au rezervele decisive de siguranță atunci când contează fiecare metru, deoarece performanța amortizoarelor are o mare influență asupra distanței de frânare. Cu amortizoare uzate, distanța de frânare de la 80 de km/h crește deja cu 2 până la 3 metri. Cu ABS, distanța crește și mai mult, de la 80 de km/h cu peste 5 metri. Cauza este că eficiența ABS-ului depinde puternic de contactul optim cu carosabilul. Pentru ca roțile să nu se blocheze și automobilul să rămână controlabil, ABS-ul efectuează o frânare sacadată. Presiunea de frânare este redusă de fiecare dată când roata s-ar putea bloca. Astfel, pe carosabil ajunge de fiecare dată forța de frânare optimă. Cu amortizoare defecte, roțile tot pierd însă contactul cu carosabilul. Ele se ridică și sar. Iar ABS-ul frânează repetat în gol. Distanța de frânare crește dramatic. ...80.000 de kilometri. Începând cu acest rulaj, ar trebui să le oferiți clienților dumneavoastră o verificare profesională a amortizoarelor, la intervale regulate de 20.000 de kilometri, căci amortizoarele se uzează lent, fără ca șoferul să observe. În Germania, aproape tot al 5-lea vehicul circulă cu amortizoare defecte. Acest potențial de afacere nu trebuie să vă scape nici pe piața dumneavoastră. În special, la parcurgerea curbelor cu viteze mai mari se poate ajunge la situații critice dacă amortizoarele sunt uzate. Comportamentul mașinii devine instabil, aceasta se deplasează lateral și începe să derapeze. O experiență periculoasă și stresantă pentru șofer. El trebuie să corecteze permanent direcția. Numai amortizoarele intacte, de calitate, mențin contactul sigur cu carosabilul și chiar manevre bruște de frânare și evitare se pot efectua suveran. Cu amortizoare uzate se derapează periculos de ușor. La o manevră de evitare, șasiul se poate balansa puternic pe direcție verticală datorită bracărilor bruște. Amortizoarele defecte nu pot compensa deplasările de masă mari. Automobilul se balansează și axul spate derapează. Mașina nu mai poate fi controlată. Singura soluție corectă: amortizoare noi de calitate premium. Amortizoarele intacte nu pot fi învinse așa de ușor. Ele trec cu ușurință peste defecțiuni ale carosabilului ca denivelări, șanțuri sau carii. Cu amortizoare defecte, însă, roțile pierd prea repede contactul cu carosabilul. Sistemele electronice de siguranță interpretează situația greșit. Ele intervin prea des și înrăutățesc comportamentul deja instabil al mașinii.
Chiar și în condiții de umiditate a carosabilului, amortizoarele intacte nu sunt apă de ploaie. Cu amortizoare uzate se ajunge sensibil mai repede la înnotul roților, apare efectul de aquaplaning. Din cauza amortizoarelor obosite, roțile pierd mai devreme contactul cu carosabilul. Ele sar și apare o periculoasă peliculă de apă sub ele. Mașina nu mai poate fi controlată. Amortizoare Sachs. Tehnologie inovativă cu competența producătorului. Milioane de automobile ajung în siguranță la destinație cu ea, în toată lumea. Orice ar fi, cu amortizoarele și accesoriile aferente Sachs, clienții dumneavoastră au în toate situațiile rezervele decisive de siguranță.